Bună tuturor! Eu sunt Janina și textul de astăzi se găsește în Romani, capitolul 7, cu versetul 18. Știu un adevăr că nimic bun nu locuiește în mine, adică în firea mea pământească. Niciunul dintre apostoli sau dintre profeți nu a pretins vreodată că este fără păcat. Oamenii care au trăit cel mai aproape de Dumnezeu, care și-ar fi sacrificat mai degrabă viața decât să comită o faptă rea cu bună știință, cei pe care Dumnezeu îi onorase cu lumină și putere divină, au mărturisit despre păcătoșenia firii lor. Ei nu și-au pus încrederea în puterea lor omenească și nu au pretins că ar avea vreo neprihănire personală, ci s-au încrezut pe deplin în neprihănirea Domnului Hristos. La fel va fi cu toți cei care vor privi la Domnul Hristos. Cu fiecare pas înainte în experiența creștină, pocăința noastră va fi tot mai profundă. Domnul li se adresează acelora pe care i-a iertat, acelora pe care îi recunoaște drept copii ai săi și le spune: atunci vă voi aduce aminte de purtarea voastră rea și de faptele voastre care nu erau bune. Vă va fi scârbă de voi înșivă din pricina nelegiuirilor și urăciunilor voastre. Precum și voi face legământul meu cu tine și vei ști că eu sunt Domnul, ca să-ți aduci aminte de trecut și să roșești și să nu mai deschizi gura de rușine când îți voi ierta tot ce ai făcut, zice Domnul Dumnezeu. Atunci buzele noastre nu se vor mai deschide pentru a exprima laude de sine. Vom ști că singurul nostru motiv de mândrie se găsește numai în Domnul Hristos și ne vom însuși confesiunea apostolului Pavel: știu că nimic bun nu locuiește în mine, adică în firea mea pământească, pentru că ce-i drept, am voia să fac binele, dar n-am puterea să-l fac. În armonie cu această experiență este și porunca: duceți până la capăt mântuirea voastră, cu frică și cu tremur, nu numai când sunt eu de față, ci cu mult mai mult acum în lipsa mea. Căci Dumnezeu este acela care lucrează în voi și vă dă după plăcerea Lui și voința și înfăptuirea. Dumnezeu nu îți dă motive să te temi de El, că nu va reuși să-și împlinească făgăduințele, că răbdarea Lui va obosi sau că mila Lui se va epuiza. Teme-te mai degrabă ca nu cumva voința ta să nu se supună voinței lui Hristos și trăsăturile moștenite sau cultivate ale caracterului tău să nu îți controleze viața. Căci Dumnezeu este acela care lucrează în voi și vă dă după plăcerea Lui și voința și înfăptuirea. Teme-te ca nu cumva euul să se interpună între tine și Marele Maestru. Teme-te ca nu cumva să-ți pui încrederea în puterea proprie, să-ți retragi mâna din mâna Domnului Hristos și să încerci să mergi pe calea vieții fără prezența sa continuă. Cum aș putea face să nu trăiesc într-o continuă frică, ci să mă preocup liniștit de propria mântuire? Zi binecuvântată vă doresc!